episodul de astăzi, după ce am vorbit despre mâncare, despre istorie și despre activități culturale, vom trece la subiectul meu preferat, cele mai frumoase plaje pe insula Rhodos. O să încep videoclipul cu o părere controversată, respectiv pe ultimul loc se plasează celebrul golf Anthony Quinn și haideți să vă arăt cum a fost drumul până aici. Aici suntem la Ladico. Drumul către Anthony Quinn e nașpa rău. Aici 2 șezlonguri costă 30 de euro, deci cel mai scump de până acum. Să mergem să vedem. Mică și pietrică. Foarte frumos peisajul, îmi place. Și uitați și motivul pentru care se află pe ultimul loc. Foarte multe pietre, foarte multe zone destul de periculoase și aș recomanda, bineînțeles, să vă aduceți papuci de apă ca să puteți să intrați. Curată apa, dar nu intru. Nu-mi place. Continuăm topul controverselor cu încă o plajă celebră, Prasonisi, un loc unde, în funcție de sezon, cele două mări, Marea Egee și Marea Mediterană, se întâlnesc. Dacă sunteți fani parasailing, windsurfing, cu siguranță această plajă va fi preferata voastră. Dar dacă sunteți ca mine, vă place să beți ceva, să stați relaxați, să intrați în apă, să faceți o plajă, să simțiți nisipul fin la picioare, această plajă, din păcate, în afară de nisipul fin, nu are aceste condiții. Nu ai un loc de unde să-ți iei apă, bate atât de tare vântul, nici nu puteam să-mi țin ochelari de vedere la ochi. Nu poți vizita insula Rhodos fără să vizitezi și Lindos. Lindos este un oraș superb, minunat de vizitat și am avut plăcerea să vedem golful Sfântul Pavel de sus, în formă de inimioară, de la Acropole. Vă las link către episodul despre Lindos, în caz că vreți să aflați mai multe detalii și să vedeți întreaga noastră experiență în acest oraș foarte frumos. Revenind la experiența de la golful Sfântul Pavel, haideți să vă povestesc de ce nu se află în locurile fruntașe ale clasamentului. Am fost la golful Sfântul Paul, la această plajă artificială. Priveliștea este superbă, suntem de acord, nu avem ce să comentăm, avem acropolele din Lindos în spate. Totuși plaja lasă de dorit, având în vedere că sunt foarte multe pietre. Este nisip artificial adus pe o bucățică mică de sol. Și în plus îmi amintesc că prețurile la șezlonguri și baldachine erau foarte mari, 40-50 de euro pentru un cuplu. Da, deci drumul este amenajat, puteți veni liniștiți, nu e balos, nu? Aș da plajei 5 din 10, dar priveliștii 10 din 10, așa că faceți voi media. O plajă despre care chiar nu mă așteptam să fie atât de sus în topul plajelor de vizitat în Rhodos. Când am văzut atâtea pietricele, am zis, mamă, chiar în fața hotelului nostru e plaja asta. Suntem pe Eli Beach, chiar în apropierea hotelului nostru și ne-am luat niște cârlige ca să ne prindem prosoapele de șezlong. 2 șezlonguri au costat 15 euro. Mie nu-mi place în mod deosebit plaja aceasta pentru că este cu pietricele. Aceasta este plaja lor populară din Rhodos, plaja Eli. Cheers! Am mai intrat odată în apă și a crescut nota plajei la 8 din 10 pentru mine. Ideea este că e foarte curată, are o temperatură minunată, numai că este destul de adâncă, în sensul în care imediat de la mal ajunge la peste 2 metri destul de rapid. Dar experiența este una foarte frumoasă, mi-a plăcut extrem de mult, am plutit cu foarte mare ușurință, nici măcar nu am făcut mari eforturi ca să not. Mergem către Faliraki, la plajă. Faliraki arată bine.
Deci 2 șezlonguri cu umbrela și măsuța, 20 de euro toată ziua. Prețurile sunt aproape la fel peste tot pe plaje în Rodos. Apa este lină, spre deosebire de plaja Eli, dar plaja este de nisip, fin, foarte fin. Apa este plăcută, caldă, dar am găsit niște pietre foarte mari în apă, în sensul în care sunt ca niște margini, sunt mari, borduri de pietre foarte mari. Experiența la Faliraki per total a fost una frumoasă. Am avut locuri de unde să ne luăm băuturi, au fost toalete publice, am fost foarte mulțumită de curățenie și mi-a plăcut atmosfera, dar vedeți, totul este subiectiv, fie că vă place muzica, fie că vă plac, de exemplu, plajele cu nisip sau cu pietre, până la urmă totul este personal și dacă aveți un alt top și alte recomandări în comentarii, chiar vă rog să le lăsați, poate ajută alți viitori călători în Rodos să își facă o idee și un top personal. Frumoasa, între ghilimele, experiență cu plaja Paul Pavel. Mergem către o nouă plajă, plaja Pefkos, care se află la 10 minute cu mașina de plaja Pavel. Am încredere în tine, Pefkos. Da. Looking good, looking good. Două șezlonguri costau 20 de euro, deci 10 euro pe șezlong. Noi totuși nu am plătit pentru că ne-am dus la ora 5 și nu mai era nimeni acolo, pentru că na, grecii nu mai lucrează la ora 5. Șezlongurile sunt frumoase, curate, cu burețel ca lumea, consistent, nu așa. Nota 9,5 din 10 pentru mine. Andrei, tu ce notă dai? Tot cam la fel. Pentru că apa este cristalină. Dacă nu erau valuri, aș fi dat 10 plus. Da, dar nu a fost vina plajei, Exact, că erau dar valuri. zic experiență. Da, într-adevăr. Foarte curat, foarte frumos. Plaja este divină. Nisip fin. Plăcut foarte mult. Și da, experiența a fost una foarte frumoasă, vă recomandăm. Abia aștept să fiu acolo și să filmez acropolele dintr-un cu totul alt unghi de pe șezlong. Lindos Beach. V-am zis eu că abia aștept să văd acropolele din poziția asta, dar mai urmează și de pe șezlong. Două șezlonguri costă 15 euro pe toată ziua, la fel ca pe Eli Beach. Deci până acum am găsit în Rodos prețuri de 15 și 20 de euro pentru două șezlonguri. Oricum este mult mai scump decât în Creta. De exemplu, anul trecut în Creta găseam și Iros la 2-3 euro și era foarte bun, mare. Aici sub 9 euro nu am văzut nicăieri. Și ca idee este mai scump decât alte insule pe care noi am fost. Chiar sunt curioasă dacă așa ați întâlnit acest fenomen de scumpire al prețurilor pe toate insulele din Grecia, dacă ați fost vara aceasta, sau dacă doar Rodos este mai scump decât celelalte. Nisipul este fin, apa este curată, cristalină, uitați.
Mamă, ce mi-a intrat apă în nas. Din care mare? Cred că e Mediterana asta. La finalul excursiei noastre, aproape de finalul excursiei noastre, am vizitat și plaja Zambica, care ne-a surprins cu desăvârșire. Nisip fin. Intrarea în apă este lină, minunată, fără scoici, fără pietre. Aveți zonă unde puteți să faceți duș, zonă unde puteți să vă schimbați. Șezlongurile sunt foarte comode. Costă la fel ca peste tot pe această insulă, aproape 20 de euro, 2 șezlonguri. Condițiile sunt minunate. Apa are o temperatură perfectă. Oricând am intrat a fost minunat. Din punctul meu de vedere, această plajă cu desăvârșire, cu mâna pe inimă și cu o bucurie în suflet, vă spun că este nota 10 din 10. Are priveliști divine, este foarte frumoasă. Sper să vă placă și vouă. Dacă voi aveți altă plajă, o altă recomandare, aștept să-mi scrieți în comentarii, pentru că cine știe, poate o să mai ajungem în Rodos, că ne-a plăcut. Deci, Andrei, cum ți s-a părut mașina? Mi s-a părut foarte faină mașina. Motorul de, cred că de 1.5 este. 1.5, deci a mers bine. Da, a fost foarte ok. Acum nu știu dacă are 125 cai sau 92 de cai, dar îi are foarte bun, ca să zic așa. Maraj ok, frâne? Consumul în jur de 7. 7. Câtă benzină am pus în total? 89 de euro. Mamă, și am vizitat insula în lung și în lat, în nord, vest, sud, est, tot. Și am făcut vreo 650 de kilometri. 650 de kilometri, benzina 1 litru costă 2,1 euro în medie. Da, de 95. Da. Și noi... Costă 2 euro jumate. Da. Deci prețul bun. Mulțumiți. Mașina ok, chiar recomand mașina. Calitea like. Am zis să mai fac repede un cadru înainte să plec, pentru că este prea frumos aici. Mi-a plăcut foarte mult. Sper să ajungeți la Zambica. Dacă veți ajunge, să-mi lăsați comentarii dacă v-a plăcut și vouă cum mi-a plăcut mie. Trebuie să plecăm. Mergem să mâncăm? Și cu asta am vrut să vă anunț că episodul următor, episodul 8 din sezon, urmează să fie dedicat exclusiv celor mai bune restaurante la care am fost. Pentru că ne place să fim transparenți, vă prezentăm și prețurile din vara anului 2023 ca să vă faceți o idee. Așa că vă invit să vă abonați la canalul meu ca să fiți primii care primesc notificarea când apare noul episod.